Și bine v-am regăsit la un nou clip. De data asta vreau să fac un clip de Survivor și da, și dacă vă place să nu ezitați să apăsați acel buton de like, un subscribe și un share, pentru că da, merg ușor de mult aici și da. Ce să mai fac? Deci am făcut o camera, am terminat, am făcut geamurile, chestia asta. Nu facem facecam pentru că am ochiul lovit, vă spun încă o dată, dacă nu știți. Da, mi-a dat un coleg de-al meu cu ușa, un ochi și sunt vinețit. Mâine mă duc la școală, 2 zile nu m-am dus pentru că chiar deci nu am putut să stau pe picioare. Aveam o amețeală, mama mea. Să vă vină noi cu un colț din ăla de la ușe. Și da, și dacă vă place apăsați acel buton de like. Asta strângem și noi, nu știu, 10 like sau 20 de like-uri. Dacă strângem, vă mulțumim foarte, foarte mult, pentru că da. Și chiar mă scuzați, chiar nu fac facecam și da. Avem o textură, că am o textură nouă, cum puteți să vedeți. Da, deci am o textură nouă, dacă vreți uitați să vă arăt. Uitați, asta e Bongshong. Asta este textura. Și da, mai am și cu CS. Aia și da. Apăsați acel buton de like pentru că chiar o să mă doare ochii și da. Dar mai avem mâncare. Mai avem mâncare? Nu mai avem. Și apăsați acel buton de like încă o dată, că vă spun, pentru că ca să mă susțineți și pe mine în continuare. Și am ajuns în situația asta. Nu mai avem cărbuni. Da. Astăzi m-am gândit să mergem și noi la minat. Pentru că da, vreau să mai mergem la minat și chestii din astea. Nu merge uși, fucking hell, bitches. Hai că ia lemn. Lemn nu merge, da? Și am să acel buton de like încă o dată. Bă, vreau să termin o dată asta cu chesturi. Deci asta o să fie asta o să fie cu chesturi. Și da, hai că mă dau puțin pe gaming, asta. Ca să terminăm o dată casa asta, că m-am săturat eu de ea. M-am săturat eu de ea și da, și da. Ăla acoperișul îl fac eu. Sau îl facem în acest episod. Și da, astăzi pentru mine măcar faceți și mie o favoare să strângem 10 like-uri sau 20 de like-uri, pentru că da. Să nu mai vă spun, știți vă ce trebuie să faceți. Dacă nu dați, asta este. Și da, bine că mi s-a făcut puiuțul. Așa, vreau să iau, nu, hai să mergem, nu, hai să, aoleu. Să facem casa sau să mergem la minat? Hai că facem căsuța, nu, mergem la minat și după aia. N-am dorți. Fucking hell! Gata. Asta e ușa din spate. Nu, am mers pe asta. Pasta mers. Pasta mers. Hai să mergem prin partea asta. Acum. Și da, v-am spus că nu fac facecam, pentru că m-a lovit colegul de-al meu. Câte minute am filmat? Am filmat 4 minute, nu e nimic. Și da, mama, da, nu mai se vede absolut nimic, că dar pune întorse. Măcar să găsim și noi, nu știu, ceva iron, să mai fac o pereche de pantaloni și, nu știu, să mai fac și o lopată și cam atât. Și vreau să găsesc niște diamond ca să luăm și noi să facem portalul ăla spre Ender, să mă abate și o să termină seria. Da, nu, o să facem mai multe chestii. Știți, și da. Aici știu ce e aici. Ce spunea, dacă nu l-am asta... Mama mea, dacă de gravel e... Ești nebun? Cât gravel e, mă? Da, bravo, mă.
Așa, bine că nu mai ești Gravel. Pentru că chiar mă enervezi și nu am chef de tine. Și da, în câte FPS-uri? În 30 de FPS-uri. Trebuie să-l punem mai mare. O să-l pun în 60 de FPS-uri. Nu, de la OBS îl fac eu și da. Eu o să-l pun în 60 sau în 50 măcar. Bă, merge bine. Am avut un calculator mai vechi și mergea, deci aveam un FPS. Și cât și merge, uite așa, deci mergeam aici, pac, se bloca, mergeam, pac, se bloca. Și da, merită bănuții pentru acest PC nou care l-am. Și da. Op, op. Da, și la 1000 la abonați, dacă vreți să facem un tur, o să facem un tur setup-ului meu. Și chestii din astea. Da, la 1000 de abonați o să fac un setup-ul meu de gaming care l-am. Dar o să se schimbe până atunci și de-aia nu vreau să fac acum, că mai trebuie o grămadă. Îmi trebuie tastatură, mousepad, căști, o să-mi iau și un microfon din ăla și un braț de microfon și o să-mi iau un a doilea monitor. Nu, o să schimb monitorul ăsta care l-am acum. Și mai am cu un monitor, deci o să se schimbe foarte multe chestii, un scaun mai îmi trebuie și cam atât. Și un webcam mai bun. Că ăsta e bun. Acum am se numește Canyon. Cum se numește Canyon, așa se numește. Și e super șmecher. Mie chiar îmi place. Am bine că am găsit din astea cărbunei. Dar n-am lemn. Fucking hell, bitches. Nu știu, m-am învățat să sun fucking hell, bitches. Bitches. Mama, da, cât cărbune aici. Bă, nu mi-am luat un târnocop mai... Nu mi-am făcut alt târnocop. Fuck. Bă, da, ce... Mama, mai te continui mult? Stai puțin să pun o torță ca să vedeți și voi. Ba, măcar lemn la mine, am 2 bucăți. Haoleu, deci când am, nu-mi trebuie. Și că... Mamă, deci, da. Op, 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 așa. Aici și frumos. Haide, mă, mai merge o dată mai repede. Și dacă vreți să fac și un tutorial cum să pune textură, pot să fac. Spuneți în comentarii și da, eu vă aștept, deci eu vă citesc aproape în fiecare zi comentarii, dar voi nu dați niciun comentariu. Mamă, am scris fix acolo unde mă dura pe mine ochi. Fucking. Câte minute am filmat? Am filmat de 8 minute. Hai că e bine, că e bine. Da, nu face mai multe chestii deocamdată. Bă, dar nu am găsit nici pic de iron. Dacă am până aici se termină. Eu vreau să se termine ca până aici. Mamă, dar spamez. Da, am făcut și ușa asta din spate. Stai puțin că dă întâi. Pentru că melena să mă culc eu. Tâime set dai. Stai. Gata. Uici! Shut the fuck up, bitch! Shut the fuck up, bitch! Nu. Oh, mi-a dat o porțiune și nebun. Ce? Wow, ce șmecher. Ce șmecher. Hai să ne punem să facem astea. Hai că vreau să fac o dată acoperișul de la ăla. Da, multe chestii am aici.
nu o să fie, o să fie cu cabel. Mâncați ochiul ăsta voi. O să pun așa ceva. Da, nu o să fie cam interesant, dar în fine nu contează. Și dacă vreți să apăreți pe peretele abonaților, trebuie să scrieți un comentariu pozitiv. Și da, trebuie să dați like, un subscribe și un share și un comentariu pozitiv dacă vreți să fiți pe perete. Dacă vreți să știți. Dacă nu dați, nu apărăți pe perete. Și mă enervează că voi nu scrieți nimic în comentarii. Deci asta mă enervează. Deci am făcut greșit că am făcut ăla abonaților. Dar am vrut să fac și eu ceva frumos pentru voi, dar nu merită. Lem. Dă lemn. Dă lemnul. Ești handicapet? Bine că am făcut-o. Wow. Interesant, nu așa? Gata. Hai mai departe. Și da. Dacă vreți să apăreți pe peretele, abonați-vă încă o dată. Trebuie să dați un like, un comentariu pozitiv și să da. Ce știți voi să dați. Pun eu un copăcel aici. Mamă, se duce și topor, se duce de toate, se duce, deci... Bă, mai aveam eu un ceva pe aici. Da, uite aici, rock sapling. Wack, diri, wack. Să-mi ia copaci înapoi. Hai că vreau să fac acele chesturi. Fac o grămadă. 6 chesturi vorbești cu mine. 8 chesturi și nebun. Le pun așa frumos aici. Și acolo să pun o torță, ca nu mai merge. Și mai departe. Gata, o să fie aici plin cu chesturi. O să pun aici unul. Aici. Aici. Și aici. Deci dacă am o să faci cu acest clip, să nu uitați să apăsați acel buton de like, subscribe și un share și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!